Cu pin bate vina să mă fut prin gura voastră, să mă dau la muie prin bocovina voastră, să mă fut pe meile la tot, să mă ridic prin turn. Nu mai contează dacă ești mafio, dacă ești tare, nu mai tare în parcare, în față, nu se dă în față. Lumea asta care se crede țară de ca să mă piși pe ea. Nu m-am curat să-mi spune nimeni, să-mi dea niște bani, să-mi dea niște arifie. O sticlă de Raichiu, acum cu 25 de lei prin piață. BCG cutite prin piață să vă luați. Pistoale cu gloanțe adevărate, eu fac vorbe adevărate. Nu mai contează dacă beau o bere, dacă beau 2, 3 B, 5 B, nu mă îmbăt. Ca să mă de la 5 B, nu mai am conte să mai fac nimic pe lumea asta, să mă piși pe ea. Au murit oameni pe străzi, accidente pe copii, eu călcam mașinile pe stradă, dacă comentează cineva, dau muie pe stradă. Nu mai duce mia de frică de nimeni, eu vă fut în cu, vă dau la muie și vă tai. Asta țară de căca să mă piși pe ea, să-mi dau morții la gură, să mă piși pe voi. De muștii pulii mele care se crede mafios adevărat, să vă dau la muie pe adevărat. Eu vorbe adevărate, vă spun acum, dacă beau 2, 3, 50 de beri, cu 2 lăzi de bere nu mă îmbăt. Mânca mergi gura mea dacă beau gură de Raichiu, mă învia mețelile, după aia încep să fac scandal pe cea prin casă. N-am țigări și mă doare